Bună și bine ați venit la primul videoclip de pe acest canal, care oficial a început. Nu mă așteptam, dar da, am zis că hai să mă apuc și oficial e aici. Acum vedem cât și mă ține, dar sperăm să ține cât mai mult și să ne distrăm, pentru că asta vreau să fac. Vreau să creez un mediu cât mai plăcut pentru toți fanii de orice sport. Ce o să fac? O să încerc să aduc știri din timpul săptămânii, iar în weekend o să vorbesc despre ele, o să-mi dau cu părerea, facem și glume, ne simțim bine. Pentru că nu prea am timp să vorbesc când se întâmplă sau de fiecare dată când se întâmplă ceva, am ales weekendul. Încerc să diversific cât mai mult, să mă duc în cât mai multe sporturi. Încerc să nu mă repet foarte mult, adică de la săptămână la alta, numai dacă e chiar ceva important. Dacă nu, o să trec peste și o să vorbim despre complet altceva. Bun, să începem. Hai să vorbim despre Formula 1, pentru că Hamilton câștigă prima lui cursă de pe acest an, dar și ca pilot Ferrari. După o secetă destul de mare, din 2024, cred că aproape 2 ani nu au mai câștigat, dar, hei, au făcut o cursă foarte bună, am apucat și eu să o văd, sincer, sunt șocată că am apucat să o văd, dar omul a condus senzațional, a fost ziua lui și nu ai ce să îi zici. Și cursa din Spania ne-a oferit un podium format doar din britanici. L-am avut pe Hamilton, pe Russell și pe Norris. Poate vă gândiți de ce Kimi nu e acolo, din nefericire sau fericire, depinde de fani. Antonelli a forțat destul de mult în duelul lui cu Russell. Oamenii se băteau zici că pentru primul loc, deși era locul 2 și 3. Nu știu dacă chiar a fost necesar ce s-a întâmplat. Imediat după ce Antonelli depășește pe Russell, cam 2 secunde, așa mai durat, și mașina se oprește. Iar Russell termină pe locul 2. Ideea e că circulă o fază destul de interesantă pe internet și mulți fani au discutat despre ea. Lipsa oamenilor de la Mercedes la festivitate. Russell fiind aproape singur acolo. Noroc cu iubita lui și cu câțiva mecanici care sunt mai apropiați. În rest, restul o cam rămas să vadă ce s-a întâmplat cu mașina, să-l consoleze pe Antonelli. Înțeleg că nu a câștigat favoritul, dar până la urmă ai un om acolo și până la urmă ai locul 2, deci te-a pus acolo, da, pe podium, nu e ca și când nu ai câștigat nimic. Ok, locul 2, nu e ca locul 1, dar totuși. Era de bun simț, știi? Să nu faci pe om să se simtă prost. Am avut și cursa din Canada, unde Russell s-a retras după o defecțiune la monopost. Kimi a câștigat, iar oamenii la Mercedes au cam uitat de George și că s-a retras. Why can't you love me the way you love these assorted chocolates? I'm sweet on you, Connie. Connie, I'm your little candy man. E ca părinții, știi? Care zic că n-au un copil favorit, dar se vede automat că au un copil favorit. Te simți prost. Nici mie nu-mi place foarte mult Russell, dar, din nou, e o chestie mai mult de el, de persoana lui, nu că nu ar conduce bine sau, nu știu, nu ar fi bun. Mi se pare un pic cam ciudățel omul. Acum aștept să văd ce se întâmplă în Austria, pentru că acolo o să fie următoarea cursă. Abia aștept să văd cum cei doi se înțeleg după asta și ce se întâmplă, pentru că chiar cred că de acum încolo o să avem un spectacol foarte bun. S-a terminat și cursa de anduranță de 24 de ore de la Le Mans. După 381 de tururi, câștigătoare este Toyota. Aici m-a surprins puțin, nu mă așteptam, dar da,
Mai ales că învinge pe mari rivali de la Cadillac și BMW, Bayerische Motorenwerke. aproape 11 secunde diferență. Bine, Toyota. Bine. Deși nu e la fel fără Dacia. Bă, un titlu mai câștigi, da? O competiție mai câștigi. O cursă o câștigi, dar inimile fanilor mai greu, nu? Mergem la fotbal, mai exact la Cupa Mondială, pentru că se întâmplă multe chestii interesante. Îl avem pe portarul capului verde, pe Josimar Ghieș sau pe porecla lui Vozinia, care a devenit o vedetă pe Instagram după meciul cu Spania, care s-a terminat 0-0. Omul la 40 de ani a făcut senzație, cât o parade, dacă nu mă înșel, fiind și omul meciului, e, senzație. Mai ales dacă te gândești la echipa Spaniei, una dintre favorite, e wow! Să faci egal cu Spania e foarte bine. Un punct e un punct. Decât să dai 3, mai bine iei 1. Asta zic de fiecare dată când joacă naționala noastră. Adică mindset. Cum a devenit mai exact vedetă, imediat după acest meci, cam 2 zile de la el, de la 50.000 de urmăritori sare la peste 8 milioane. Iar acum, în momentul de față, are 13, ceva. După meciul ăla, toată lumea a început să scrie despre om, iar mulți au mers să îi dea follow. Iar după au început să circule o chestie foarte interesantă legată de el, cum că ar fi în viața de zi cu zi antrenor de volei. De fapt, totul a început de la postarea Instituto Reis din Capul Verde, care au scris în glumă: profesorul de volei nu va putea veni la cursuri vara asta, deoarece este ocupat cu Cupa Mondială. Și de aici toată lumea a luat chestia asta că omul ar fi antrenor de volei, dar nu este. Cel din imagine este el, doar că e doar un hobby, fiind unul foarte popular în Capul Verde. Rămânem tot aici și vorbim și despre fani, pentru că fac o cupă mondială mult mai frumoasă. Îi avem pe fanii Japoniei, care în meciul cu Olanda au venit pregătiți cu saci de gunoi, îi fluturau și se distrau, iar la sfârșitul meciului au strâns după ei. Îi avem și pe fanii Scoției, care au făcut la fel în Boston, doar că ei au făcut mai multe. În primul rând, au băut aproape toată berea de acolo. Americanii nu știu cu cine s-au pus. Fanii Scoției au mers și la meciuri de baseball. Și dacă toți suntem la categoria fani, îmi place foarte mult să văd cum împărtășesc fanii experiențele lor din America, pentru că e cel mai amuzant lucru din lume. Mergem la atletism, unde am avut reuniunea atletică Golden Spike din Ostrava, dacă nu mă înșel, sper să nu, unde l-am avut pe Noah Lyell, care a stabilit un nou record mondial la 150 de metri, 14,67 secunde. Fascinant! Mai ales că bate recordul neoficial al lui Keishane Thompson de 14,92 de secunde din luna aprilie. Câteodată mă deranjează faptul că nu sunt foarte atletică. Cam mult mă deranjează. Adică omul stabilește record mondial, iar eu vorbesc despre el. Ce, ok, no, fiecare își face treaba lui, dar mă deranjează puțin. Vorbim de Cupa Mondială de darts, câștigată de fenomenul Luke Littler și de coechipierul lui, celălalt Luke Humphries, aducând Angliei al 6-lea titlu și învingând Olanda cu 10-5. Bă, le-a dat bine. Le-a dat bine. Dar de ce zic fenomen? Ei bine, la 17 ani, în 2025, câștigă primul titlu mondial, iar în ianuarie 2026 pe al 2-lea.
Mă simt netalentată și că nu am realizări în viață. El la 17 ani câștigă titlul mondial. Eu nimic deocamdată. E trist. De fapt, am făcut ceva când a fost mică. M-am lovit la picior și de atunci pot să prezic când o să plouă. Pe lângă faptul că, da, fenomen, precizie, whatever, interesant e că la fiecare titlu câștigat comandă pizza și kebab pentru el și pentru familia lui ca să sărbătorească. Interesant, da. Diferit, da. Nesănătos, da. Ar merge un kebab acum? Da. Da. Chiar ar merge acum unul. Da. UFC Freedom 250, care a avut loc în fața Casei Albe, pe peluză acolo, de care o să vorbim pentru că și ăsta e un subiect interesanțel și a existat un scandal acolo, dar prima dată ne ocupăm de pierderea istorică a lui Ilya în fața lui Justin. Ce se întâmplă mai exact e că Justin îl bate, nu-l bate, îl desfigurează pe Ilya. Și sincer chiar aș vrea să vă pun mai multe poze, doar că e YouTube și e cam greu de privit. Omul pleca de acolo cu o dublă fractură de orbită. În runda 4-a, medicul intră să îi facă acel test, să vadă dacă îi mai funcționează ochii. Test? Îmi pare rău, dar a fost extrem de amuzant, nu râd de el sau de situație, chiar îmi pare rău de el. Fața lui, vorbim de fața lui și de medicul care încerca să-i facă acest test, în timp ce un ochi nu-i se mai vedea deloc, iar unul era pe jumătate închis. Nu era logic că nu are nicio șansă să treacă de acest test? Medicul zice nu, gata, nu are nicio șansă, scoateți-l de aici. Și aici intervine arbitru, care foarte interesant îi zice mai mult sau mai puțin că, bă, Ilia, tu dacă vrei să continui, continuă, frate. Și am înțeles că, ok, arbitrii mai fac chestia asta cu luptătorii mari, da, le mai dă această șansă, doar că nu mai prea era ce șansă să-i dea. Omul aproape și-a pierdut vederea. Complet. Era la un pas. Până la urmă, Ilia se retrage, dar nu el. Și fratele lui îi zice că gata, au aruncat prosopul, s-a terminat. În sfârșit, un om cu capul pe umeri. O trecut o săptămână, da? Pe 14 au avut loc, duminică, astăzi e duminică. În continuu, de o săptămână în continuu îmi apar videoclipuri cu el. Și oameni, da, care zic că vai de el și-a pierdut centura, și-a pierdut soția, și-a pierdut copiii și că e gata. Adică asta a fost toată cariera lui. Nu a murit omul, doar a pierdut, da, a pierdut cam urât, dar nu a murit, e viu, trăiește, o să continue. Îi trebuie o perioadă de timp să își revină, dar după mai continuă, nu știu, cariera lui nu e gata aici. Am înțeles că a avut 17 câștigate și nici o înfrângere. Ok, acum are una, ai 17-1. Nu prea înțeleg de ce oamenii chiar o duc în așa dramă, că nu e chiar așa dramă. A avut omul o seară mai proastă, nu. Au trecut prin anumite lucruri, nu s-o concentrat 100%, aia e. Omul lasă și o postare pe Instagram și zice: Justin, felicitări, ai spus că îți vei lăsa amprenta pe fața mea și ai făcut-o. Mi-ai luat vederea de la ochiul drept în prima rundă, iar de la stângul la sfârșitul rundei a doua. Omul zice că s-a pregătit, cică, dar nu știu exact ce să zic. Poate pur și simplu nu a fost seara lui. Justin a fost mai bun. Și mai zice că vom avea meciul nostru de revanșă. Am văzut niște postări foarte interesante făcute de Arman și dacă e cineva aici care ne-ar putea explica care e legătura dintre cei doi, aș aprecia foarte mult. Continuăm cu faptul că nu ar fi trebuit să
avea loc această gală pe peluza Casei Albe și că a existat un proces, mai exact, o organizație, Public Integrity Project, și 2 cetățeni din Virginia au dat în judecată administrația, zicând că structura metalică a fost construită fără aprobare și că peluza este considerată teren federal și e ilegal să organizezi evenimente sportive, comerciale, etc. Toate s-au respins. De ce? Pentru că toate aceste contestații au venit mult prea târziu, iar judecătorul a luat în considerare faptul că ar fi un prejudiciu mult prea mare pentru organizatori care au băgat sume uriașe de bani să oprească această gală cu 2 zile înainte. Bine, e puțin mai complicat, dar am zis să simplific totul. Oricum, dacă au avut voie sau nu au avut voie, e ceva de trecut. Și să terminăm într-o notă creativă, am avut festivalul Royal Ascot, mai exact curse de cai plus pălării extravagante. Așa, și despre cursele de cai nu prea vorbesc pentru că nu mi se par foarte ok. În general, atunci când unești un animal și un om să facă o echipă pentru a concura în ceva, nu sunt prea de acord. Chiar mă bucur că nu am bani și că nu o să am niciodată atâția cât să ajung aici. Mă simt mult mai ușoară, da. Vreau să zic doar că nu e stilul meu de viață. Să știți că a fost interesant, doar că mă opresc aici pentru că imediat trebuie să mă duc la servici. Mhm. Mm, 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 mm. Dacă ai ajuns până aici, să știi că îți mulțumesc. Asta a fost. Cred că pentru prima dată e suficient și a ieșit, sper că destul de bine. Sper. Ce să mai zic? Ne vedem weekendul viitor. Bye!